Frumoșii mei, ce faceți, dragilor? Bine ați venit. Sper să aveți bunăvoința să ascultați acest material pentru că, din punctul meu de vedere, informațiile sunt foarte, hai să le spunem așa, concentrate într-un fel sau altul pentru a înțelege fiecare dintre noi cu ce vin, da? Cu ce energie vin planetele în această lună. Luna septembrie este o lună foarte importantă sau interesantă sau nu știu cum să o numesc. Știu că vin târziu cu acest material, nu am avut nicio șansă să-l pregătesc sau să-l înregistrez mai devreme de um, această dată. Astăzi suntem pe 4, cred, da? E 4 septembrie, asta este, dar niciodată nu-i târziu. Înainte să trecem la aspectele pe care le fac aceste planete și la explicațiile lor, explicațiile energetice ale acestor planete, vreau să vă citesc un text pe care l-am scris azi dimineață, având așa dintr-o dată un aha, da? Că toți avem ahauri, un aha astrologic l-am numit eu în această dimineață. Așa că, dragii mei, luna septembrie, da? Este o lună cu provocări pe care le vom trece cu bine doar cei care conștientizăm că ducem pe umerii noștri niște bagaje emoționale pe care le-am strâns de-a lungul timpului. Bagaje care nu ne mai sunt de folos, ci mai degrabă ne împiedică să trecem la un alt nivel. Sau, bineînțeles că este o lună prin care vom trece cu bine cei care își privesc proprii demoni în ochi, îi acceptă și fac pace cu ei. Pe de altă parte, cei care se vor minți în continuare că bagajele pe care le au nu le aparțin, ci le-au fost puse în cărcă de alții, gen, nu știu, asta mi-e crucea, victima care nu-și asumă această viață, ci doar trece resemnată prin ea, cei care nu-și cei care dau vina pe karmă, gen, e un bagaj din altă viață și eu nu am ce să fac, nu pot să fac nimic împotriva acestui bagaj, acestei karme. Cei care sunt spirituali, acelei spirituali pe care eu îi numesc flower power, da? Genul de, genul de persoane care vorbesc așa foarte încet, nici măcar nu-i auzi și îți vorbesc despre alte dimensiuni. În loc să trăiască conștienți în această dimensiune în care ne aflăm, trăiesc pe alte planete care doar ei le cunosc, cei care propovăduiesc că sunt buni și iertători și că trebuie să fim cu toții buni și iertători cu cei care ne-au făcut rău, cei care trăiesc în minciună și nu vor să intre în contact cu propria frustrare, ură, ranchiună și furie pe care au acumulat-o înăuntru lor, cei care suferă de sindromul salvatorului, care spun fraze de genul eu încerc să-i ajut pe ceilalți, mă las pe mine pentru ei, cei care spun că fac numai bine în jurul lor și mereu se întreabă de ce, da? De ce când eu fac numai bine, mi se întâmplă numai rău sau mi se întoarce numai rău, da? Visătorii, cei care se alimentează cu iluzii de genul, nu știu, timpul le rezolvă pe toate sau nimic nu mi se poate întâmpla pentru că sunt protejat de divinitate sau de cine știe ce alte zeități sau pietre magice sau alte amulete și chestii de-astea de protecție. Izolații, cei care preferă să trăiască izolați fără să aibă contact uman cu alte persoane sau refuză să aibă niciun fel să aibă o viață socială, de frică să nu sufere, bineînțeles. Cei care se retroalimentează cu propria poveste, fie despre viață, fie despre el însuși, fie despre ceilalți, fără să accepte nicio altă versiune a propriei poveste, da? Toți aceștia, toate aceste persoane vor simți că sunt în iad în luna septembrie. Așa că, dragii mei, fiecare dintre noi
Alegem să trăim raiul sau iadul pe acest pământ și în această viață, nu în cealaltă și nici, nu știu, nici în altă dimensiune, da? Să nu uităm că de la începutul anului 2025 s-a spus peste tot și sub toate formele sau în toate felurile că anul 2025 este un an de tranziție către schimbare radicală pentru toată umanitatea. Nu există nicio excepție. Da? Sau nu se va face excepții, vreau să zic. Luna septembrie este luna interiorizării, adică a privitului în interior. Să stăm față în față cu acei demoni despre care vorbeam sau cu să ne vedem, să ne observăm bagajele care le-am acumulat din punct de vedere emoțional, pentru că despre asta e vorba, și să ne eliberăm de demoni și de aceste bagaje pentru a putea începe să respirăm ușurați, inclusiv sufletește, inclusiv fizic, da? Și să începem încet, încet să facem primii pași către o nouă viață. Nu putem începe un ciclu nou dacă nu închidem ciclul anterior. Trebuie, asta se știe, da? Tu nu poți să citești o carte citind prima pagină și ultima pagină să tragi o concluzie. N-ai cum. Trebuie să înțelegem, da? Că viața e construită pe cicluri și că trebuie să închidem un ciclu ca să trecem la următorul. Ciclurile înseamnă niveluri de viață. Din punctul meu de vedere, cel puțin, așa am experimentat eu, da? Septembrie este luna în care aspectele dintre planete vor aduce tensiuni sau vor pune presiune pe noi prin anumite evenimente care ne vor obliga să ne asumăm responsabilitatea pentru realitatea pe care o trăim. Evenimente care ne vor obliga să trecem la acțiune pentru a rezolva ceea ce evităm să rezolvăm. Evenimente care ne vor obliga să acceptăm că lucrurile nu se întâmplă doar când vrem noi să se întâmple. Evenimente care ne obligă sau ne vor obliga să ne vindecăm sau care ne vor obliga să deschidem ochii și să facem diferența dintre iluzie și realitate. Cea mai mare presiune care se va simți într-un fel sau altul pe umerii noștri va fi în legătură cu aria de pe harta noastră natală, unde avem axa Fecioară-Pești, pentru că aici se întâmplă, hai să spunem, aici se acumulează energia cel mai mult. Avem eclipsă pe această axă, două eclipse de fapt pe această axă, Fecioară-Pești în această lună. Îl avem pe Saturn care s-a întors înapoi în Pești și afectează din nou sau, nu știu, zdruncină din nou această axă. Așa că, dragii mei, acolo unde fiecare dintre noi avem, mă refer aria, casa respectivă în care cade, casele respective în care cad aceste două semne zodiacale, acolo vom simți cea mai mare presiune. Această axă Fecioară-Pești are legătură, sau mă rog, se ocupă, dacă vreți, cu sănătatea fizică și psihică, printre multe altele, da? Nu vorbim, eu m-am axat doar pe sănătate în momentul de față, pentru că vreau să explic într-un fel sau altul pe înțelesul tuturor ce înseamnă această axă și cel mai bine se înțelege din punct de vedere al sănătății, nu-i așa? Când vorbim despre o axă, vorbim despre două poluri opuse, da? Cu energii total opuse. Peștii și Fecioara sunt foarte asemănători, doar că ei nu știu asta. Sunt în totalitate, sunt opuși în totalitate, însă ceea ce nu știe niciunul dintre celălalt pol, nu știu că de fapt se echilibrează unul pe celălalt. Atunci când energia ambelor poluri este echilibrată, nu este nici așa, nici așa, da. Când vorbim despre poluri, în general, tindem să oscilăm, da? La nivel personal mă refer. Oscilăm între un pol, îl respingem pe celălalt.
Cheia sau misterul sau secretul, dacă vreți, este să menținem echilibru între aceste două energii, pești, fecioară. La ce mă refer când vorbesc despre echilibru? Echilibrul între concret, pragmatic, ordine și eficiență, care sunt calitățile fecioarei, și spiritualitate, visare, dăruire, vindecare, intuiție și inspirație, care sunt calitățile, unele dintre calitățile peștilor. Nu pot să spun toate calitățile sau toate defectele pentru că nu terminăm, da? Acum, continuăm. Dacă mă poziționez în totalitate pe polul fecioară, unde vorbim despre pragmatism, concretare sau concret, da? Eficiență și ordine, și resping în totalitate să intru în contact cu spiritul meu, pentru că nu suntem doar corp, suntem și spirit. Resping în totalitate să intru în contact cu spiritualitatea, cu intuiția. Resping ideea de a mă lăsa inspirat de lume. În totalitatea ei nu contează. Important, nu e că nu contează, că nu trebuie să te inspiri într-un mod negativ. Negativul dintr-o persoană te poate inspira ca tu să nu faci acel lucru, da? Trebuie să încercăm să găsim, să transformăm cuvintele pe care le auzim, să nu le mai luăm mot-a-mot, ci să încercăm să le înțelegem și într-o altă formă. Așadar, dacă eu nu mă las inspirat, de exemplu, de greșeala pe care a făcut-o o altă persoană care, uite, vine așa ca mine pe YouTube să povestească povestea vieții ei, nu, nu învăț, pentru că pot învăța de la alte persoane, din experiențele altora, da? Însă dacă resping în totalitate ce ascult eu balivernelul ăsta sau ce, nu știu ce, chestii de genul ăsta, este vorba despre asta. Când mă polarizez sau mă poziționez doar pe pragmatism, concret sau concretare, eficiență, ordine, disciplină și resping în totalitate spiritul meu, spiritualitatea, intuiția, resping inspirația din exteriorul meu, nu-mi dau voie să visez în niciun fel, pentru că eu sunt pe concret, pe palpabil, da? Pe practic și așa mai departe, ceea ce înseamnă fecioara. Nu îmi dau voie să am visuri sau să mă iluzionez cu absolut nimic. Atunci atitudinea mea va fi una de critică. La cea mai mică greșeală pe care o fac sau pe care o fac alții în jurul meu, voi fi cel care judecă primul. Sau mă autocritic sau îi critic pe ceilalți. Voi fi obsedată de perfecțiune sau de perfecționism și voi trăi cu impresia sau credința că eu sunt singura persoană eficientă de pe această planetă. Dacă mă poziționez pe cealaltă parte, pe polul peștilor, de visare, spiritualitate, intuiție și inspirație, și resping în totalitate lumea reală, nu fac absolut nimic concret, palpabil, nu pun în practică inspirația sau spiritualitatea, resping pragmatismul, pentru că, dacă eu sunt spirituală, n-am cum să fiu pragmatică, domne. Resping ordinea și disciplina și în jurul meu, probabil că, nu știu, ori trăiesc în haos, ori provoc haos. Atitudinea mea va fi una de izolare, de evadare, de ascetism, sacrificiu sau confuzie. Voi merge confuz în această viață, voi trăi această viață într-un mod haotic și confuz. Sau voi provoca haos și confuzie în jurul meu. Fiind vorba despre o axă a sănătății, atunci când vorbim că trăim sau ne polarizăm pe un singur pol, respingându-l în totalitate pe celălalt, vorbim de boală care se instalează la nivel fizic în corpul nostru, prin boli autoimune, tip, nu știu, alte boli tip cancer sau alte boli legate de sistemul digestiv, nu știu, cum poate să fie nu știu, ești celiac, se zice în românește, nici nu știu exact dacă așa se numește.
ai intoleranță la gluten sau habar n-am, gastrită și alte minuni din punct de vedere al sistemului digestiv, da? Asta este zona fecioară, când ne polarizăm doar pe energia fecioară, mă refer. Sau vorbim de alte boli care se instalează la nivel psihic sau psihologic, care se manifestă prin psihoză, depresii profunde, bipolaritate sau orice altă boală legată de sistemul nervos, adică m-am polarizat pe polul peștilor. Da. Așadar, dragii mei, asta a fost inspirația pe care eu am avut-o azi dimineață. Mi-a venit așa ca un aha, după cum am spus, un aha din asta astrologic. Îmi place cum sună. Și acum începem să explicăm. Mi-am făcut aici fețoica cu evenimentele cele mai importante din această lună septembrie.